Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la Sinteza Săptămânii. Sunt Tatiana Gherța și vă prezint cele mai importante evenimente ce au marcat această săptămână. În continuare să urmărim câteva titluri ale ediției. Monedele internaționale calcă în picioare leul moldovenesc. Ce spun experții aflați în Sinteză? Autoritățile moldovenești întind o mână de ajutor migranților ce vor reveni acasă. Topirea zăpezii a scos la iveală gropi imense pe drumurile din capitală. Monedele internaționale calcă în picioare leul moldovenesc. Începutul anului este marcat de deprecierea semnificativă a leului în raport cu monedele de referință. Dacă unii obțin profit de pe urma acestor schimbări, altora nu le rămâne decât să-și numere bănuții atunci când merg în magazin pentru o pâine. Moneda euro a început să atingă cote maxime în raport cu leul moldovenesc spre sfârșitul anului 2013. Potrivit specialiștilor economici, schimbarea drastică a ratelor de schimb este un lucru normal și firesc pentru această perioadă a anului. Presiunea asupra leului moldovenesc se datorează atât factorilor veniți de pe piețele externe, dar și datorită acțiunilor întreprinse pe plan național. În perioada de iarnă este caracteristic creșterea cererii pentru produsele energetice și în acest context crește și importul acestor produse, ori pentru procurarea pentru importuri nevoie de mai mult valută străină. Și în acest context este normal ca să fie o depreciere a monedei naționale. Potrivit experților economici, factorul care a dus la deprecierea monedei naționale în raport cu cele internaționale se datorează unei politici interne realizate de Banca Națională în această vară. Astfel, în iunie 2013, Banca Națională a Moldovei a cumpărat masiv monedă străină de pe piața națională pentru a deprecia cursul monedei naționale, rezultatul fiind o sumă semnificativ de mare în lei, ceea ce a dus la deprecierea monedei naționale în prezent. Scopul acestei proceduri inițiate de Banca Națională fiind creșterea economică a țării. Здесь не надо быть экономистом, чтобы понимать, что наша экономика же не выросла на 30%, что количество лея вырос на столько. Nu trebuie să fii economist ca să înțelegi că economia nu a crescut cu 30% și desigur că acest lucru a dus la deprecierea leului. Acum Banca Națională a Moldovei a început să vândă valuta. În ianuarie a fost vândută în valoare de 6 milioane de dolari americani, iar în februarie de 13,5 milioane. Însă din cauza inerției, acest proces continuă. Unica soluție a acestei probleme ar fi stabilitatea economică, însă până atunci sunt factori care au de câștigat de pe urma acestor instabilități. De exemplu, au de câștigat familiile migranților, exportatorii care își vând marfa în valută străină și băncile sau alte instituții financiare care au oferit credite sau împrumuturi în euro și respectiv sunt avantajate în urma deprecierii leului față de euro. Câștigă de obicei exportatorii și persoanele care recepționează venituri de peste hotare sunt cei care câștigă în această situație. Potrivit specialiștilor, o continuă depreciere a leului va determina scumpiri și va afecta multe ramuri economice. Deoarece majoritatea produselor sunt importate, prețul acestora ar putea crește și ar putea lovi în cetățenii care își câștigă existența aici în țară. Cel mai mult suferă populația vulnerabilă pentru că economia noastră este orientată spre import. Chiar și produsele alimentare le importăm astăzi cu o pătrime mai mult decât exportăm. Și astfel observăm că moldovenii consumă mai multe produse de import. Anume, săracii sunt cei care cumpără aceste produse, iar prețurile acestora sunt în creștere activă. И вот бедные, они как раз покупают продукты питания. И вот цены наиболее активно растут именно на продукты питания. То есть на дорогие товары, предметы роскоши и так далее, там цены незначительные. Potrivit datelor Băncii Naționale, pentru astăzi a fost stabilit un curs în ușoară creștere atât pentru euro cât și pentru dolar. Astfel, moneda euro a fost afișată în vânzare pentru 18 lei și 56 de bani și a fost cumpărată cu 18 lei și 43 de bani. Dolarul a fost vândut la casele de schimb valutar cu 13 lei și 55 de bani și cumpărat cu 13 lei și 46 de bani. Tatiana Gherța, Valeriu Damian, Pavel Voscoboi pentru Știrile 21.
Chiar dacă pe data de 5 decembrie 2013 Curtea Constituțională a emis o decizie irevocabilă privind modificarea articolului 13 din Constituție, așa încât sintagma limba moldovenească să fie înlocuită cu limba română ca limbă de stat, în practică se pare că nu este chiar așa. Textul acordurilor făcute între Republica Moldova cu alte state este scris în limba moldovenească. Acest factor neconstituțional a stârnit discuții aprinse în Parlament. Nici nu a apucat bine să prezinte până la final proiectul că viceministrul Justiției Nicolae Ieșanu a fost asaltat de întrebările deputaților liberali. Rugăm guvernul să instrumenteze corect această chestiune, să fie înlocuită sintagma limba moldovenească de sorginte sovietică cu sintagma constituțională limba română. Spiritele s-au încins atunci când au intervenit și deputații comuniști. Vreau să-l informez pe domnul Munteanu că Bogdan Voievod, Ștefan cel Mare și pentru întâi Mușat n-au trăit în Uniunea Sovietică. Dar în alte timpuri, alte vremuri și au vorbit limba moldovenească. Atunci când limba română încă nu exista. Și vreau să vă zic, nu este cazul aici să discutăm lucrurile acestea, dacă mai ales vă numiți europeni. Spania nu o să fie împotrivă dacă o să fie scris limba română. Și acum, domnule Mușucu, domnule Mușucu, mai citiți și vedeți că astăzi s-a găsit în arhivele Vaticanului că nu limba latină este mama limbii române sau a italienilor sau spaniolilor, dar limba română este mama limbii latine. Nu râdeți comuniști, voi habar n-aveți, voi în primul rând nu sunteți români. Stați liniștiți acolo, nu vă băgați în sarmalele noastre. Comuniștii de nu mai au nicio putere de a striga poporul. Ca știți, domnilor comuniști, adevărul niciodată nu spune votului. Domnul Voronj, mi-o să știți foarte bine. Mai să învățați copiii ăștia carte, câte o leacă. Nici democrații nu s-au obținut de la comentarii. Eu înțeleg că ordinul Steaua României vă obligă să luptați aici înverșunat. Dar vă rog să fiți temperați. Eu aș vrea să amintesc unora că Ordinul Steaua României este ordinul poporului, acestui popor, iar ordinul care dețineți dumneavoastră este ordinul ocupanților, va fi rușine, domnilor. Discuțiile aprinse s-au potolit atunci când vicepreședintele Adrian Candu a propus ca proiectul să fie supus la vot. Astfel, acordul privind cooperarea în domeniul vamal dintre Republica Moldova și Spania a fost votat în lectura a doua. Tatiana Gherța, Valeriu Damian, Pavel Voscoboi pentru Știrile 21. Proiectul privind drepturile și obligațiunile deținuților, examinat în această săptămână în Parlament, a stârnit dezbateri aprinse. Printre răspunsurile inițiatorului s-a strecurat și o declarație bombă din culisele penitenciarelor. Potrivit viceministrului Justiției Nicolae Ieșanu, prin intermediul rețelei de internet, un deținut ar fi jefuit Banca de Economii. În proiect se prevede că deținuții care vor fi pedepsiți cu munca nemunerată în folosul comunității vor trebui să lucreze până la 8 ore pe zi ca să scape mai repede de pedeapsă. În prezent, cei care își spășesc pedeapsa muncesc 2-3 ore pe zi. Totodată, noile prevederi conțin și faptul ca deținuții să fie plasați în penitenciarele din apropierea caselor, astfel încât persoana să se integreze mai ușor în familie. Acest fapt a stârnit nemulțumirea liberalului Valeriu Munteanu, care nu a fost de acord cu această propunere. Închipuiți-vă că a fost stabilită și condamnată o grupare criminală de la Rezina, care, de exemplu, avea conexiuni cu mafia rusească și ei toți, după ce au fost condamnați, spun în felul următor: noi vrem să stăm la Rezina și toți împreună de dorit, că așa scrie legea, domnule начальник. Eu vreau să-mi explicați rațiunea acestei prevederi. Dacă nu putem invoca un motiv de ce deținutul este transferat într-un alt penitenciar, noi trebuie să-l transferăm alături în penitenciarul, alături de care locuiesc persoanele cu care el consideră că întreține relații familiale. Poate să fie familia lui în sensul codului familiei, poate să fie o familie de facto. Dar asta este o drept pe care lui îl garantează Convenția. De asemenea, dacă până acum rudele condamnaților puteau aduce colete în fiecare zi, odată cu adoptarea proiectului, transmiterea coletelor va putea fi posibilă doar o dată în săptămână. Accesul la rețeaua
rețeaua de internet la fel a strânit un șir de întrebări, însă răspunsul viceministrului Justiției a scos la iveală un fapt necunoscut până acum. Condamnatului se interzice accesul la rețeaua de internet. Nu știm că asta este o practică europeană. Mai multe penitenciare, din contra, au accesul la internet. Cât privește accesul la rețeaua internet, este exact legată de posibilitatea folosirii rețelelor respective pentru a comite infracțiuni. Pot să vă spun că există un caz celebru când un deținut din penitenciarul numărul 4 a asigurat jăfuirea băncii de economii, nu știu dacă trebuie asta să spun la tribună, prin intermediul rețelei internet. Proiectul ar putea intra în vigoare după votarea în plenul Parlamentului în lectura a doua. Tatiana Gherța, Valeriu Damian, Igor Sieranov pentru știrile 21. Serviciul de Informații și Securitate ia măsuri cu privire la tentativa de corupere a deputaților din Parlament. Despre actul de semnare publică, serviciul a anunțat prin intermediul unei declarații publice. Serviciul de Informații și Securitate a anunțat demararea unei investigații în legătură cu tentativele de corupere ale deputaților. În limita competenței prevăzută de prevederile articolului 3 din legea numărul 619 privind organele securității statului, a demarat măsuri complexe menite să descopere, prevină și să combată posibila corupție care ar submina securitatea statului. Acestea se menționează în scurtul comunicat făcut public de instituție. De asemenea, și Procuratura Generală s-a autosesizat cu privire la informațiile făcute public de unii deputați care afirmă că cineva încearcă să mituiască membrii Parlamentului din cadrul coaliției de guvernare. De cealaltă parte, liberal-democratul Iurie Chiorescu, unul dintre cei doi deputați care vinerea trecută au anunțat că li s-ar fi propus să părăsească fracțiunile și să adere la o altă forță politică, susține că nu a fost invitat să depună declarații la procuratură sau la Serviciul de Informații și Securitate pe marginea acestui caz. Nimeni din organele de drept nu s-a interesat deocamdată, nu m-a invitat să depun mărturii, să spun mai multe. Nu știu de ce. Este un caz foarte grav să se ajungă la așa ceva în Republica Moldova. E murdar ce se întâmplă. La rândul ei, deputatul PD, Valentina Stratan, a refuzat să spună dacă a sesizat procuratura sau dacă a fost solicitată de oamenii legii pentru detalii în urma dezvăluirilor pe care le-a făcut vineri. Nu vă supărați, nu pot vorbi mai multe acum. Ține și de securitatea mea. Precizăm că liderii fracțiunilor PLDM, PD și PLR au solicitat public organelor de drept să investigheze sub aspect penal tentativa de corupere a parlamentarilor. Gabriela Burjakovski, Pavel Voscoboi pentru știrile 21. Moldovenii reîntorși recent din Rusia, în urma restricțiilor migraționale instituite de la începutul anului curent, vor fi ajutați de autoritățile moldovenești să-și găsească un loc de muncă în țară. Asigurările au fost date de Ministerul Muncii, Protecției Sociale și Familiei, care au organizat o ședință de lucru pe marginea problemei în cauză. Până în prezent, circa 21.000 de moldoveni au primit interdicția de a mai intra pe teritoriul Federației Ruse. În cadrul ședinței cu șefii agențiilor teritoriale a forței de muncă au fost discutate oportunitățile de angajare pe care le au migranții reîntorși din Rusia. De monitorizarea locurilor de muncă vacante apărute la agenții economici din țară se va ocupa Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă și structurile teritoriale ale acesteia. Mai mult, instituția va avea rolul de a susține integrarea pe piața muncii a persoanelor întoarse recent din Rusia. Mai multe măsuri active pe piața forței de muncă pot beneficia cetățenii Republicii Moldova care se vor reîntoarce acasă, în dependență de capacitățile lui, de vârstă, de posibilități, de serviciu inclusiv de mobilitate a forței de muncă în caz că în localitate nu se găsește lucrări publice diferite. De aceea și-am făcut o atenție deosebită fiecare caz în parte. Cel mai important, cetățeanul să știe unde se adresează, cum este ghidat, ajutat, informat, ca el să ajungă în circuitul social și economic existent din țara noastră. Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă are înregistrate în prezent 5.600 de locuri vacante, cele mai multe fiind în Chișinău. Mai mult de 60% dintre acestea sunt pentru muncitorii necalificați. De exemplu, în construcții, domeniul în care muncesc cei mai mulți moldoveni în Rusia, sunt doar 100 de locuri. Oficial, până la ora actuală, peste 21.000 de moldoveni au primit restricție de intrare pe teritoriul Federației Ruse, iar alți 288.000 riscă să fie expulzați. Ion Gimpu, Valeriu Damian, Pavel Voscoboi pentru știrile 21.
200 de calculatoare, 200 de imprimante și 30 de scanere. Acesta este echipamentul IT donat de către americani pentru sistemul judecătoresc din Republica Moldova. Valoarea totală a donației este de aproape $328.000 americani și a fost făcută în scopul îmbunătățirii eficienței și a transparenței activității instanțelor de judecată. Donația a fost făcută cu scopul de a susține strategia de reformă a sectorului justiției pentru anii 2011-2016 a Republicii Moldova, care prevede implementarea unui sistem de e-justiție care presupune utilizarea eficientă și funcțională a sistemului informațional judecătoresc. Sprijinul pe care îl oferă Guvernul Statelor Unite țării noastre este mult mai larg, și mă refer la cel din domeniul justiției, este mult mai larg decât echipamentul. Toate contribuția pe care o primim este îndreptată spre eliminarea celor mai grave probleme pe care le avem în sistemul judecătoresc. Datorită echipamentelor noi instalate, este posibilă distribuirea automată aleatorie a dosarelor, fără implicarea nemijlocită a angajaților instanțelor. Mai mult, au fost instalate și sisteme audio care pot înregistra ședințele de judecată. Ședințele sunt înregistrate audio, e mult mai ușor, astfel încât n-ai reușit să memorezi ceva ce a fost în ședința judecată. Lider poți să înregistrezi, să asculți ședința judecată înregistrată și astfel devine lucrul mult mai ușor. Până acum se întocmea tot în procesul verbal și trebuie să conduci după procesul verbal. Ambasadorul Statelor Unite ale Americii la Chișinău a menționat că echipamentul IT procurat va responsabiliza judecătorii și va face mai transparent actul justiției din Republica Moldova. Obiectivul spre care noi tindem este momentul în care nicio decizie judecătorească și nicio ședință de judecată nu se va face cu cortinele închise, ci vor fi disponibile și accesibile pentru cetățenii Republicii Moldova. Noi vrem ca cetățenii să aibă încredere în sistemul judecătoresc, dar este imposibil să ai încredere în ceva ce nu vezi. Poți să spui că nu este nevoie să construiești sedii pentru instanțele de judecată. Nu vă supărați, atunci noi niciodată nu vom vorbi despre un act al justiției calitativ. Trebuie să le oferim condițiile adecvate pentru ca să înfăptuiască justiția. Pentru că atunci când construim un sediu pentru instanța de judecată, nu o facem pentru confortul judecătorilor. Pentru reforma sectorului justiției până în prezent s-au cheltuit circa 60 de milioane de euro. Ion Gimpu, Alexandru Smirnov, Igor Seiranov pentru Știrile 21. În fiecare zi, după principalul buletin de știri al zilei, emisiunea Dialogul de seară va aduce în față invitați speciali din diferite domenii care analizează cele mai importante evenimente. În următoarele minute vă invităm să urmăriți cele mai subtile declarații ce au răsunat în această săptămână în cadrul emisiunii. Care vor fi acțiunile politicienilor în anul electoral? Vor încerca să schimbe viețile oamenilor în bine? În cadrul emisiunii Dialogul de seară, Stanislav Vâșga i-a pus această întrebare socialistului Igor Dodon. Acesta a menționat ferm că a susținut referendumul din Găgăuzia, asta deoarece oamenii trebuie singuri să facă alegerea conform Constituției. Люди имеют право по Конституции высказывать свое мнение. Oamenii au dreptul conform Constituției să-și expună părerea. Noi, socialiștii, am încercat și am votat în Parlament pentru inițiativa de a fi organizat un referendum național. Actuala guvernare trebuia, înainte de a-și alege parcursul european, să întrebe lumea ce vrea, în Uniunea Europeană sau în Uniunea Vamală. Referendum и спросить мнение народа. Народ куда? В Европу? Либо в таможенный союз? Moldova se confruntă cu diferite probleme politice și economice. Pe parcursul celor 5 ani de guvernare a coaliției, discuțiile se limitează doar la alegeri. O concluzie a acestor situații a făcut-o ex-președintele țării, Petru Lucinski, totodată făcând trimitere la acordul de asociere și liber schimb cu Uniunea Europeană. Давайте вот так порассуждаем немножечко на реальных фактах. Haideți să privim lucrurile real. O țară asociată nu e garantată că se va integra în Uniunea Europeană. Sunt un șir de aspecte ce trebuie prevăzute. Desigur, liberul schimb, circulația liberă a cetățenilor sunt factori reali. Restul nimeni nu poate spune. Totul depinde de modul în care noi vom lucra și ne vom organiza țara. Это никто не может, никто не гарантирует и никто не может сказать как, потому что как мы будем работать, как мы будем организовывать свою страну. Evenimentele tulburătoare din Ucraina a fost tema discuției cu invitatul Ernest Vardanean.
Посмотрим, что начнется с понедельника 24 числа. Я абсолютно убежден в том, что, безусловно, Путин разгневан. Сегодня мы читали сообщение о том, что Янукович не мог дозвониться Путину, тот ссылался на занятость и отказывался говорить. Vom vedea ce se va întâmpla luni, pe data de 24. Sunt convins că Putin este în agonie. Astăzi am citit că Ianucovici nu a putut să răzbată telefonic la Putin, care era ocupat și a refuzat să discute. Admit. Mai târziu au apărut informații că oficialii au discutat. Sunt convins că nimeni nu vrea să discute cu Ianucovici, nici Putin, nici Uniunea Europeană, pentru că Ianucovici a demonstrat irascibilitate și capacitatea de a juca dublu. Pentru Occident, el este indezirabil pentru că ar fi dictator și totodată este lipsit de încredere în fața lui Putin, care nu respectă oamenii care nu știu ce vor. Putin не уважает людей, которые не знают, чего хотят. În cazul în care ați ratat vreo ediție a dialogului de seară, accesați pagina web tvc21.md. Acolo le veți găsi pe toate. Tatiana Gherța, Igor Seiranov pentru știrile 21. În urma topirii zăpezii s-a dat start lucrărilor de reabilitare a drumurilor din capitală. Gropile din asfalt care dau mari bătăi de cap șoferilor au început să dispară pe unele străzi, însă, potrivit muncitorilor, mai este încă foarte mult de lucru. Lucrările de reabilitare au început acum o săptămână, însă nu s-au reușit încă prea multe. Lucrătorii spun că devine să facă gropile, care sunt mai peste tot. Sunt borți mai adânci, ia că mai aici. Sunt mai adânci ca aici? Mai sunt, da? Chiar dacă asfaltul este încă umed, muncitorii spun că materialul cu care lucrează este de calitate. Astfel, apa din gropi nu reprezintă o piedică în efectuarea lucrărilor. Astăi. Bor din tresul. Hai să s-o prins deodată. După topirea zăpezii și trotuarele din capitală au nevoie de o reparație completă. Spre exemplu, acest drum este unica cale de acces spre spitalul numărul 3 din sectorul Râșcani al capitalei. Drumurile pline cu gropi din capitală au fost sursa de inspirație pentru unii tineri care au organizat un flash mob sădind în găurile din asfalt lalele. Potrivit unui raport al primăriei, costul reabilitării unui metru pătrat de asfalt din capitală variază între 200 și 600 de lei. Gabriela Burjakovski, Alexandru Smirnov, Pavel Voscoboi pentru știrile 21. Doamnelor și domnilor, atât pentru astăzi. Sunt Tatiana Gherța și ne revedem sâmbătă viitoare tot aici, la aceeași oră, cu noi subiecte. Numai bine!